Astăzi vom vorbi despre o complicație a diabetului zaharat, așa cum este hipoglicemia. Deci este o complicație a tratamentului diabetului zaharat, deci ea nu poate să apară decât în urma indicării unui tratament care ar putea să scadă nivelul de glucoză în sânge. Deci asta și înseamnă hipoglicemia, nivelul scăzut al glucozei în sânge. Ce ar trebui să facem atunci când se dezvoltă o hipoglicemie? Deci în primul și în primul rând ar trebui să recunoaștem hipoglicemiile începând de la cele mai ușoare sau chiar alertele hipoglicemice. Fără un control regulat a nivelului de glucoză în sânge, deci nu putem ști de multe ori despre acest lucru. Deci persoanele care urmează tratament cu insulină, urmează tratament cu preparate antidiabetice orale, deci pastile care pot provoca hipoglicemie, deci sunt obligate practic să-și testeze mai des nivelul de glucoză în sânge. Odată cu apariția simptomelor suspecte, așa cum sunt dureri bruște de cap, tremur, bătăi de inimă, transpirație reci, senzație de foame, ceață în fața ochilor, senzație de somnolență, oboseală care a apărut brusc, deci avem obligația suplimentară să testăm nivelul de glucoză în sânge și în caz că avem valori mai mici de 3,9 milimol la litru, deci și suntem încă capabili să ne acordăm de sine stătător ajutorul. Sigur că mulți din pacienții noștri cunosc care ar fi remediile, deci da, ar fi o posibilitate să cupăm hipoglicemia cu sirop de zahăr, sucuri, cola, dar aici ar exista și niște pericole. Foarte multe ori concentrația zahărului pe care noi sau pacientul o pregătește poate fi subestimat, poate fi mai mică decât este nevoie, da, și atunci nu este suficient aportul de așa numite glucide rapide. De multe ori cola care este prezentă în casa la pacienții noștri sunt băuturi cu îndulcitor artificial, da, și atunci nu ne ajută cu nimic. Chiar și sucurile pot fi în bază de îndulcitori artificiali sau să nu conțină cantitatea suficientă. Și atunci ar exista un standard de aur pentru a combate o hipoglicemie care deja se dezvoltă. Deci sunt soluțiile de glucoză. 15 grame de glucoză. Deci ele s-ar conține 15 grame de zahăr, dar ar trebui să fie într-o formă lichidă, dizolvate într-o jumătate de pahar de apă, nici prea mult, nici prea puțin. Soluții prestabilite, așa cum sunt siropurile de glucoză. Sunt accesibile în farmacii, sunt deja pregătite în forma lor lichidă, sunt comod de administrat și, practic, standardul de aur ar fi, în caz de o glicemie mai joasă de 3,9 milimol la litru, atunci când pacientul este conștient. Cerința ar fi ca peste 15 minute să ne convingem că nivelul glucozei a început a crește. În caz că nu este suficient, deci putem repeta această măsură. Dacă în caz că se dezvoltă hipoglicemie severă cu pierderea cunoștinței, sigur că nu avem cum administra aceste remedii pe cale orală și primul ajutor ar fi administrarea soluției de glucoză intravenoasă, deci aceasta poate fi efectuat doar în măsură ce am solicitat serviciul de urgență. Aceasta reprezintă o complicație severă care poate duce chiar și la deces atunci când nu este cineva în preajmă pentru a acorda ajutor.